Aș vrea veșnic să trăiesc și să-i spun ce mult o iubesc. S-o mângâi, s-o protejez și de rele s-o feresc, că-i floarea mea. N-are voie nimeni să o supere pe ea, că-i viața mea. Când mă doare inima, simte doar fetița mea, că-i mila mea. Nu sunt pe lume cuvinte ce-și dorește un părinte. Și-ar da inima din piept, fără niciun greu. Fata mea, fata mea, de-aș putea eu ți-aș da și stelele. Fata mea, fata mea, de-aș putea ți-aș aduce soarele. Timp și viața mea ți-aș da și luna ți-aș cumpăra. Bună seara, ne scuzați să vă deranjăm. Bună seara, noi suntem echipa surpriză. Și am aflat că este ziua Iasminei astăzi. Ne-a spus cineva care iubește mult treaba asta și ne-a trimis aici la ea cu niște cadouri. Iasmina, n-avem voie cu lacrimi. A gândit la tine astăzi să-ți facă o zi mai frumoasă. Cine crezi tu că poate fi? Părinții. Părinții tăi? Eu n-aș fi chiar atât de sigur. Uite, avem pentru tine un buchetel de flori. Și pentru mama soacră avem și pentru ea. Dumneavoastră. Da. Avem și pentru dumneavoastră un buchetel de flori. Baloanele nu, baloanele dăm la copil. Acolo. Da. Copilul e cu minte. Da. Și e foarte bine. Mai avem o șampanie, mai am câteva daruri pentru tine. În principal am un mesaj. Să vedem cine s-a gândit la tine. Da, mami. Da, mami, da. Vino, dăbuță în coaca. Haide să citesc eu câteva rânduri. În tablou nu ți-l dau acum. Tu zici că pot fi părinții tăi altcineva, n-ar mai putea fi nimeni. Nu te mai iubește nimeni așa. Și e să nu-ți fie alături. Soțul. În ziua asta atât de importantă. Părinții, soțul, frați, surori, nu? Da. Și frățiori. Hai să vedem. Păi și până la urmă la cine rămânem? Aici rămâneți. Alegem o singură persoană. Cred că părinții. Fetița mea dragă, ești mândria vieții mele, tu-mi faci inima să râdă, chiar dacă ochii mei plâng. Îți mulțumesc că faci parte din viața mea. Hei, amică, ia vino la mine, ia uite. Ia uite pentru tine și pentru mami. Am cadouri special numai pentru tine. Imediat o să ți le aduc. Mulțumesc pentru că nu m-ai dezamăgit niciodată. Te iubesc atât de mult și sunt mereu mândră de tine. La mulți ani, fetița mea minunată. Te iubesc și îți doresc tot binele din lume. Și toate dorințele să ți se îndeplinească. Te iubim foarte mult, cu drag, din partea părinților, fratele și sora ta. Din partea lor vine această surpriză pentru tine. Dragă! Matei! Matei, a venit Matei la tine! Era doar de mine, era. Da, dragă, bineînțeles! Iasmina, noi mai avem pentru tine și o melodie și o ascultăm împreună. Dar fără lăcrimioare, draga mea. Păi astăzi este o zi frumoasă, faci 19 anișori, dar trebuie să te bucuri. Părinții tăi ne-au trimis să ți aducem o bucurie. Dacă ei nu pot fi aici lângă tine să ți ofere un cadou, avem noi ceva pentru tine. S-o mângâi, s-o protejez și de rele s-o feresc, că-i floarea mea.
n-are voie nimeni. Iasmina cu zâmbet, nu cu lacrimi. Când mă doar inima, simte doar fetița mea, când mirea mea. Nu sunt pe lume cuvinte, ce-și dorește urmă la niciunii crei. Astăzi nu trebuie să plângi. Bun, îmbrățișarea și pupicu. Bun. Mulțumesc. Da, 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 da. Dumnezeu să vină cu viteză pe acolo, să dea și eu putere. Da, ce sunt? Dumnezeu să fie cu ea. Ce cu dumneavoastră? Bun, îmbrățișarea și pupicu. Așa. Da, e aceea. Și mă ascultă, mă respectă. Dumnezeu să dea putere și naștere ușor. Asta-i doresc la toată lumea, ca Dumnezeu să facă bine la toți banii. Le mulțumesc părinților mei că mi-a făcut surpriza asta. Îi iubesc mult și îmi fac dor de ei. Păi și la frățiori? Dar fără să plângem. Nu, ia-ți bine. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, haideți, mama soacră! Tare, lumânările tale. La mulți ani, la mulți ani.
Bravo, aplauze. Bun. Iasmina, și cum te simți la 19 împliniți și demonstrați? Foarte bine. Bun, și eu mai am o nelămurire. Cum să faci surpriza de la părinți și frățiori și surioară și când pusești dorința te gândești la domnul soț? Păi e corect așa? Hm? Nu e corect, dar e bine că s-a nimerit. Bun. Mulțumesc. Ce-i spuneți Iasminei de ziua ei? Ia să vedem. Nu, Iasmina, fără plâns. N-avem voie cu lacrimi. Am ajuns târziu la ea și nu se mai aștepta la nimica. Am emoționat-o de tot pe fată. De bucurie. Nu te faci mare, rămâi mică. Păi ce facem aici? Haideți. Stai cu minte. Da, mai stai cu minte. Da, gă. Ce îți rămâne copilătul? Da, gă. Nu știu, orice ar fi tu, fata mea rămâne. Și să fie o mămică frumoasă și sănătoasă. Amin. Și cuminte și ascultătoare. Să asculte pe soacră sa. Da. Și bărbunul. 3, 2, 1 și yeah! N-are voie nimenea să vă supere pe ea, că-i viața mea. Când mă doare inima, simte doar fetița mea, că-i mila mea. Nu sunt pe lume cuvinte ce-și dorește un părinte. Și-ar da inima din piept, fără niciun greu. Fata mea, ți-aș aduce soarele, timp și viața mea ți-aș da, și luna ți-aș cumpăra, sufletul și inima mea. Fata mea, fata mea, te-aș putea, eu ți-aș da și stelele. Fata mea, fata mea, te-aș putea, ți-aș aduce soarele, eu și viața mea ți-aș da, și luna ți-aș cumpăra, sufletul și inima mea. Mea, eu doresc la toată lumea. Eu mă simt cel mai bogat de când a venit pe lume fata mea. Am să alerg pentru ea, să-i fac frumoasă viața. Cât mă țin puterile, să-i fac toate poftele lui fata mea. Nu sunt pe lume cuvinte ce-și dorește un părinte, și-ar da inima din piept, fără niciun greu. Fata mea, fata mea, te-aș putea, eu ți-aș da și stelele. Fata mea, fata mea, te-aș putea, ți-aș aduce
duce soarele. Și viața mea ți-aș da, și luna ți-aș cumpăra, sufletul și inima mea. Fata mea, fata mea, te-aș putea, eu ți-aș da și stelele. Fata mea, fata mea, te-aș putea, ți-aș aduce soarele. Eu și viața mea ți-aș da, și luna.